Meniurile pentru noaptea de Revelion diferă foarte puțin de la un restaurant la altul. În general, toată lumea oferă o gustare rece care conține mai multe feluri de preparate din porc și pasăre, antreu cald compus din friptură de porc și curcan cu garnitură de cartofi copți și verdețuri, tradiționalele sărmăluțe în cuib de varză cu afumătură, tort festiv, fructe și, bineînțeles, tradiționala ciorbă rădăuțeană sau de burtă. În cazul băuturilor, politica diferă de la restaurant la restaurant, astfel în unele cazuri se oferă acces nelimitat la băutură, în timp ce la alte restaurante în preț sunt incluse doar câte 100 de grame de băutură în funcție de preferința clientului, plus, din partea casei, o sticlă de vin sau 2 de bere. Cel mai ieftin meniu pentru noaptea de Revelion pornește de la 150 de lei și poate ajunge lejer până la 220 de lei în cazul în care clientul preferă să mănânce la restaurant și în prima zi din noul an. Însă, potrivit patronilor de restaurante, de la an la an clienții se împuținează, aceștia alegând să își petreacă anul nou în străinătate. Destinațiile favorite sunt Austria și Croația, iar prețul pentru un mini-concediu de o săptămână pornește de la 300 de euro pe persoană.